Deci îmi place atât de mult că am de demontat o mulțime și nu știu cu ce să încep. Că toate vreau să le desfac. Asta am auzit pe pisică. E de BMW, mă. Dă să nu pornești din greșeală. Mă, trebuie să ne luăm cârpe. Nu poți să stai cu mâna pe mașină. Nu glumesc. Bă, asta e, dar te descurci. Hai, pa. Bogdan? Păi stai, mă, Eu pornesc și plec pe ea. Hai. Hai, mă, că parcă sunteți cârpe. Haideți, că am lăsat-o. Și care? Și care trebuie? Nu-i postul meu cât e. Stai așa că-i chemă. Costi! Dă-i mă claxoane. Hai, fata! Opa! Vali? Ce avem aici? Ce se întâmplă? Ce este? Avem un, 530? Ce e? Aveam un 2 litri 150 de cai E46. Ce e cu acele 46? Mă, iar Deci a fost BMW. împins. O să zică toată lumea, iar BMW, nu v-ați plictisit. Dacă Mai mai da. veneau... Nu mă De plictiseam BMW. dacă mai venea un Z3. Da, mă, pentru cei care, ziceți voi, iar filmați BMW-uri și așa, aici e service auto, nu e adică nu e canal de YouTube cu asta des, și apar tot timpul lucrările care vin la noi. Deci dacă vin 7-8 lucrări consecutive cu BMW-uri, probabil după a 3-a, 4-a o să filmăm Opel-ul lui Vălică. Ca să fie mai variate, adică noi încercăm să fie variate, dacă vin multe BMW-uri, filmăm BMW-uri. Mulțumim pentru înțelegere. Bun. Deci ne apucăm de mașină. Astăzi avem... Revizie de, cum le zicem, mă? Revizie de vanusuri. De vanul sunăm, de variatoare. Completă. Garnitură de capac de curbutor și revizie de filtre cu ulei și o verificare mecanică. Ce facem? Întâi verificare mecanică? Eu zic că dacă e ceva urgent, măcar să apucăm să comandăm. Nu mai bine? Păi, tu vrei să mai faci ceva în plus la ea? Dacă îi zboară vreo roată, nu ai vrea să nu-i zboare? Adică să schimbăm o basculă. Gata. Am zis gata? Siguranța e pe primul loc. Bă, nu mai vedem pe Că de 3 putem să mai vedem noi. Încă agenea pe ea. Iar BMW-uri, mă? Iar BMW-uri, de 3 oare, bă. Hai! Bă, aia ce frumoase e. Fetele aia ce frumoase e. Să-mi te de ochi. Da, mă, bălică e pe natural, mare. Nam. E cam tristă mașinuța asta, plânge. Plânge peste tot. Hai să vedem ce și cum. Vine și tati cu semințe. Cum zicem, e tristă, plânge. Deci plânge odată de sus vine uleiul. Furtunurile de la servul clasic. Basculele are bune. Da, mai puțin în boxele, care mi se pare ruptă, da. Da, e ruptă. Adică uite pe aia, Și asta e ruptă aici. e din două bucăți. E ruptă... Da, merge cu aia, nu e atât de pericol. Are pierdere, cred că, la simerigul de la Vibrăchen și pierdere la baie. Frâne are. Nu merge nici în frânată, hai pe spate. Curge grupul la etanșare, Clasic. poate și la simering, poate vine din față, de aici. Și boala lor. Da? Da. Arată bine. Vizual. Bă, dar n-are pe amortizoare, adică Da. să avem pardon. Ceva de calitate. Uite, și pardon aici. Îți dă circuitul pe care trebuie să mergi pe el. Hai să lăsăm jos, să-i dăm drumul la ulei. Îi scot filtrul de ulei, o ridic înapoi, îi dăm drumul la ulei și după aia desfacem. Pentru timp se scurge și uleiul din motor.
De-aia am împins mașina ca să nu mai pornim, să nu mai bage ulei în axa cu came, în vană, nimic. Nu intri în filtru. Cu cât e mai mult timp oprită, cu atâta ulei e tot în baie. Da? E făcută să-i faci revizie. Uite ce mișto ai făcut? Fii atent. Acum mașina a fost pornită, este aproape gol aici. Puțin de tot tragem 2 picături de acolo. Da? Asta e avantajul. Dacă o porneam, era plină cu ulei. Ăsta l-au pus sus, ai văzut că la Z e băgat pe supă acolo. Pe desubt, da. Ah, și rubul se smulg. L-am dat jos pentru că trebuie să umblăm la carcasa de la filtrul de ulei. Pe aici. Deci îmi place atât de mult că am de demontat o mulțime și nu știu cu ce să încep. Că toate vreau să le desfac. Bun. Pun aici. Așa. Și trebuie să dăm așa. Trebuie să dăm jos cureaua. Trebuie să dăm rola de ghidare. Trebuie să dăm jos alternatorul. Trebuie să dăm întizatorul. Și după aceea să continuăm să desfacem acest... E mare carcasa. Da. Îi dăm jos ventilatorul pentru a-mi face loc. Da, uite, vezi? Când ai 6 băieți, 6 băieți mari, frumoși. mai ai așa mult loc. Eu am făcut un pic de loc. Bă, chiar că un pic de loc ți-ai făcut. Și acum mă apuc de altceva. Zici că am lucrat la bebe? Facem loc pentru capacul de culbutori. Bun. Așa. E altceva acum, se vede tot. În toată minunăția lui de 2-0. Asta e strămoșul capacului peste tot motorul. E capac de plastic peste capac de plastic de culbutor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vezi? 12, frate. Aoleu! Forță aici. Și forță. Bă, dar ce ușor se lucrează el. Așa. Bun. Să slăbim bobinele. Două, 3, 4, 5, ne uităm la ele vizual dacă arată bine. 6. Nu sunt crăpate, nu sunt arse, nu au nimic suspect. Ce e masă? Masa de la injecție de la bobine. E la licu totuși, îți dai... De la ok, bun. O să trebuie să mai desfac de aici o dată. Și asta e.
Și ăsta chiar este 2-0 puternic. Cum facem noi mișto, ăsta e Nu, asta chiar e mișto. 2-0 cu Bine, sunet. la aspect seamănă cu 3-0. Ceea ce înseamnă că poți să te lauzi că e 3-0. Să te lauzi, poți să... Se sperie, nu? Doar să nu te lauzi rău că e 3-0. Da, Asta de plastic. Ia. acum e garnitura. Ia fii atent că acum ies cai când deschide capacul de la Sibiu. Ia atent. Olei! Jeghi! Leu. Costi! Mai alb e. Dar aici nu-mi era place deloc. pipit. Nu-mi place deloc. Aici e negreală, garnitura să o dăm jos. Ca uite aici treburile de gospodar. Da, chiar e mult de rău. Bă, ăsta are o culoare roșiatică. Uleiul pe la udă. Uite mă că avea două axe. Ai, Da. n-ai, bă, mă, acoperit una să nu o vezi. Nu vezi, mă, da. Păi ce să zic, arată bine la axe. Ia să vedem aici cum stă. Capitolul ăla, se ține lină. Bă, E uzat. Ia să vedem acum. E destul de uzat. Are joc și trebuie schimbată. Dăm jos întinzătorul, care va trebui schimbat. Aici bucșa nu mai are partea de jos. aha. Da, uite. Avem așa o mufă și un hexagon de șurub de frig. Ta-da! Cu ce? Cu aerisire aici, cu ventilațiune, cu nebunie. Ventilație, da, are acolo furtună. Scoatem. Practic eu dau suportul jos, într-o parte și schimb garnitura. Înțelegi? Sub baie un pic. Așa, mai spre spate. Nu, mai spre spate, mai spre spate. Mai spre mine un pic. Cam așa, gata, mersi mult. Gata, am separat. Și acum avem șurubul ăsta repede cu pistolul. Explică-mi. Nu, acolo. Explică aici, la mâna ta. Șef, la mâna ta, șef. Da, să fie schimbat. Da. Vărică, dar și asta. Supapă. Da, care să nu se ducă uleiul înapoi, să rămână sus. Ia-o, spală-l. Deci nu vreau. Presiune de ulei aici nu vreau. Ulei, apă. Presiune aici, presiune aici. Aici nu dai presiune în asta. Da? Presiune pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Întoarce să-ți arăt, întoarce. Poți să dai aici așa, nu insisti în presiune mare, da? Pe exterior, hai, n-ai venit? Dar i-ați făcut poză, da? Stai să vezi cum o să arate. Practic o schimbăm înainte de a începe dezastru. Da. Odată una și alte două. Să începem demontarea. Ce fac aceste vanusuri? Modifică unghiul de avans al axelor cu came. Aici crește raportul de cuplu, consumul, puterea, totul de aici pleacă. Deci, pe românește, ai niște supape pe care le știe lumea, de închid, deschid, intră aer, combustibil, iese gazul, și ele sunt acționate de axe, pe o parte și pe alta. Admisie, evacuare. Da. Admisie, evacuare. Asta e admisie, evacuare, în spate. Și astea sunt aliniate una cu cealaltă, ca să meargă într-un anumit timp. Da. Și asta, pe bază de presiune de ulei, la anumite ture și calculatori. Își modifică unghiul. Așa, și modifică unghiul ăstuia. Da, unghiul Atunci, axelor cu came. asta poate să intre mai devreme decât ar trebui sau mai
Târziu. Târziu, da, exact. Că sunt care au vanos doar pe admisie, controlează doar admisie, evacuarea rămâne la fel, și sunt de-astea care au vanos și. Da, corect. Sunt mai complexe. Și chestia asta e făcută pentru cuplu jos, Exact. pentru noxe, într-o anumită măsură. Pentru putere, Și toată șmecheria asta se cam duce. Asta este punctul lor slab al acestor motoare M52, M54, după cum vezi, un vanusul din admisie, din evacuare avea ulei, ălantul nu mai avea ulei. Ăsta ținea presiunea de ulei, lucra bine și ălantul nu lucra bine. Acum se uită după care. La dentist. Ia să vedem. Unde e cariatul? Deci se desface în dreapta. Cel din... E cu filet invers? Da. Asta e primul șurub, da? Și de la evacuare. E tot în dreapta. Da? Tot în dreapta desfacerea. Invers. Asta e filet de strângere. Da, pentru a nu se desface. E clar. De ce e făcut așa? Nu? Da. Deci pentru a da jos vanusurile avem nevoie de demontat așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 piulițe metric 6, un șurub de 8, încă unul de 8, o piuliță tot de 6, două șuruburi de la axele cu came, cele din interior cu sens de desfacere în dreapta, capacele astea de plastic și capacele astea cu șuruburi cu impuls de 8. Bun, hai să dăm jos vanusul. Mai avem aici o mufă de la un solenoid, care am scos-o chiar acum. Și uite, aici e făcut de cineva o treabă bună. E prins cu șurică. Și asta este vestitul Vanos. Această garnitură tasată. Ce tasat? E făcut afiș? A luat forma șanțului. Are și o formă. Arată într-un fel. A spălat cu astea aici, bine? Momentan, da, stai că suflă acum să văd că l-a suflat bine peste tot. Așa. Punem doar un pic așa, o să-i punem ulei pe aici să se amurseze mai ușor. Hai să ne apucăm de vanusul. Asta cam ce face? Se ține uleiul deasupra? Din cauza că motorul acesta nu este drept, este înclinat, în timpul funcționării, uleiul de aici are tendința de a pleca automat mai repede în jos. Și așa, producătorii acestei firme s-au gândit în felul următor. Hai să-i facem un capac, ca un fel de antival și uleiul, când sare din axă, cade pe capac, după capac o să se scurge înapoi aici. Și are o auto-ungere, se auto-ungere singură, permanent. În afară că iese ulei cu presiune, iese pe lateral, curge, se duce în jos
dar reține un pic uleiul. Pe când asta de jos stă în ulei, în balbotaj, în momentul când e balbotajul motorului. Hai la treabă. Mă duce el, ca pe copilul, duceam. Wow! Problema la van. Aici e presiune de ulei. Și aceste piese trebuie schimbate odată. Și în de schimbat desfacem de aici rulment, aici înăuntru, coace, care trebuie schimbat. Trebuie să desfacem hexagonul ăsta. Deci iese singur. Ăsta are arc. Mai șmecher ca ăla. Arculețul meu. Am înțeles. Da? Bun. Hai să-l spălăm. Nu? Nu. Din nou. Cum e? Murdar. Și cu depunere de ulei. Uzur, chestii, socotel? Mai are viață? Are. Doar că am impresia că are grad de la ulei pe aici. Trebuie curățat după că se ia și cu unghia. Te referi la dunga asta. Da, da, da. Aici avea un pic mai mult decât aici. Aici are. E și mai închisă la culoarea asta. Mai roșiatică, asta e egal. Aici e sănătos și aici e mai puțin sănătos. Da. E prima, nu? Prima, da? Și ce avem aici? Nu, rulment cu ace, dar mă așteptam să fie conic ceva, nu că e în plan. Deci e vorba de această piuriță. Da? Și aiba asta de plecare și rumentul cu ace. Rulmenții cu ace. Da? Ok, cam așa asta nu... Da. Ta-da! Foarte rapid. Deci vine așa băgat, da? Ok. Ține cont. Depunerea în interiorul lui. Așa nu... Așa. Deci asta vine deasupra, asta vine jos. Vine cu Cu buza în exteriorul ansamblului. Deci uite asta. Aici, pe partea asta nu are. Da, dar te uiți că ea este îndoită. Dacă te uiți la margine, vezi? E îndoită în jos. Și practic în exteriorul ansamblului. Da. Și vine așa, odată asta pusă așa. Da? Și după care vine piesa asta. Iezu. Din dodoașcă. Dodoașcă și asta vine în sus. Da, exact. Aici, cu asta în jos. Și cam aia e. Și ai pus căpăcelul. După ce îl curățăm un pic. Ziceam să o știi ce era ideea, nu? Era să verific asta la întâlnire și înapoi încă o dată. Unde vezi dacă ai pus-o bine? Da. Asta, eu mă uit la asta, știi? Nu e mai comod așa, așa. Și asta vine așa, nu? Da.
Vine șaiba cu marginea asta pe interior așa, asta așa și asta așa. Deci am scos. Gata, am tăiat-o. Acesta a fost O-ring-ul. Inelul de teflon este încă flexibil. O-ring-ul nu mai e O-ring. Deci, inelul de teflon, da, care încă este acolo, și O-ring-ul care nu mai e nimic de el. Este în rate? Da. Acesta e inelul de teflon. Și mergem la piață și ne cumpărăm așa. Cumpărăm un O-ring, cumpărăm un inel de teflon de presiune, mai cumpărăm un O-ring și încă un inel de teflon de presiune. Bun. Deci primul pe listă O-ring. O-ring, da. Este foarte important să nu-l răsucești când îl pui la loc. Adică încerci să pui exact cum e el poziția lui. Da? Deci întins cu ceva gen șurubelniță. Da. Nu roluit cu degetul. Da, nu, că s-ar putea să răsucești, să rămână răsucit acolo, înăuntru pe vecie. Ai pus plasticul ăla? Ia uite-l. Asta a fost un O-ring, A fost. te rog. Și acum să bagă ca să ia formă, nu? Sau cum? Da, să-și ia... Se umflă și prinde formă asta teflonul. Băgat în căpăcelul ăsta. Tot așa, da, cu ulei, să ia formă, să... Exact. Aici trebuie avută grijă. E bine, da? Să un pic acolo. De era coaptă rău. Deci am zis bine ce sunt, da? Bun, am făcut și pe astea. Cu astea fiind spuse, le putem monta la loc, da? Cred că. Intrat. Am intrat și celălalt, le verificăm. Deci cam asta e. Da, cam asta e cu vanusul.
Deci cam asta e vanusul și cum se Și cum se nu repară, se întreține. Recondiționează. Recondiționează, Și exact. acum Migos fac încheiere. Încheiere.